a apartenenței la meditația transcendentală, nu știu alte lucruri, dar eu cred că meditația în general este favorabilă. Dar și visul, ochii deschiși și admirația, contemplarea naturii, contemplarea oamenilor, aprecierea calităților lor. Când citești o carte extraordinară, trebuie să recunoști că ăla e un talentat, că te fascinează. Toate astea stau în putere. Domnul Dumitru Turcan Constantin, da, în Inteligența Materiei, vorbește despre biofeedback. Este foarte asemănătoare meditației. Biofeedback-ul arată forțele care există în noi. Simplu, dacă arăți unui om pe un ecran valorile tensiunii lui, arteriale, și îl rogi doar atât, fă să scadă. El chiar reușește, după câteva antrenamente, fără alte lucruri, să scadă tensiunea, să scadă pulsul, ceea ce arată că e posibil. Dar ostilitatea dintre noi, răutatea, invidia, sunt poate chiar mai rele decât cantitatea de vodcă pe care o bem. Vorbesc foarte serios. Invidia care ne macină, concurența inutilă. Inutilă. Că deocamdată ieri, România, de exemplu, a scăzut ca număr de populație și nu ne mai putem, ne simțim prea mulți. Dar nu e adevărat. Există loc pentru fiecare. Dar e o invidie, trebuie să recunoașteți. Nu numai eu o zic, eu zic alții. Da. Iertați-mă, mai am o întrebare. Cunoașteți cartea lui Dodds, The Irrational of the Greeks? The Irrational. A fost tradusă de Catherine Pleșu. E o carte extrem de interesantă care se termină cu o observație deosebită pentru un profesor de greacă. Și el vorbește acolo despre omul conștient și, sau partea de inconștient din om. Este extrem de interesant acest binom ca și călăreț, vorbește el, conștient și inconștient. Da. Conștientul ar fi un om care călărește un elefant. Care, inconștient. Care era în fața unui salt în lumea greacă pe care n-a fost capabil să îl facă, spune toți. Este oarecum apropo de analfabetismul funcțional. Noi suntem, nu știu câte miliarde, vreo 7. Păi câți oameni, că asta spune toți despre lumea greacă, câți oameni erau informați sau la curent cu aceea cunoaștere pe care noi o percepem sau o avem, nu numai o percepem, am preluat-o de la Grecia antică, în ceea ce privește Platon, Aristotel și așa mai departe. Deci el face o analiză acestei lumi și vorbește, cred că pentru dumneavoastră e o lectură extrem de interesantă, despre acest binom cal și călăreț, care nu au fost, și el de ce spune asta? Pentru că spune, la un moment dat, noi suntem în fața unei situații asemănătoare, de asta uneori, istoria este bună, cu aceea. Și ne încearcă cam același, cam aceeași situație. Noi trebuie să facem un salt, da? Partea aceasta de care dumneavoastră vorbiți, conștientă și inconștientă, oare că el spune să sperăm că de data aceasta omul o să poată să facă acest salt și o să o facă bine. Atunci n-a fost în stare. Vă mulțumesc. Sunt drăznit să comentez și un pic vis-a-vis de cele spuse aici. Spuneam că există foarte multe afirmații în ultima perioadă, tocmai datorită dinamicii în jurul unor tehnologii capabile să valideze experimental, să pătrundă lumea asta nevăzută de tip fizică la scară nanometrică și subnanometrică, cuantică și mai departe, și începem să putem aduce niște dovezi al unor afirmații spuse de într-o formă de intuiție, probabil, sau într-o formă de comunicare cu un logo spuse de alții. În această etapă în care apar foarte multe ipoteze, afirmații, de multe ori presa preia afirmații și se preia în sens de memă, în social, și chiar ne afectează,
există așa numită cercetare exploratorie. Centrul de studii complexe pe care noi l-am fondat încearcă să generalizeze, să conștientizeze omul de știință și chiar populația de această cercetare exploratorie, în care o afirmație de acest gen, care poate să fie foarte interesantă, dar una singură care se potrivește cu ce a fost spus înainte și cu prezentarea de față, este o afirmație care spune că creierul este un procesor de unde scalare. Există conceptul de unde scalare, care este un, cum să spun, o afirmație de ghilimele dovedită conceptuală, că de la Faraday cu aceea a fost o bifurcație conceptuală între Faraday și Maxwell, a câștigat Maxwell datorită unui experiment concret care arată că nu există monopol magnetic și s-a mers pe o direcție, dar dacă mergeam pe cealaltă latură, apărea o așa numită propagare de unde scalare, care de altă factură și care, într-un fel sau altul, ar putea justifica exact forma asta de empatie, de dialog, de cuplare cu structuri informaționale care reglează nu organismul nostru, ci reglează Universul sine, așa cum există un sistem endocrin și un sistem nervos care reglează funcționarea organismului întreg ca om, există omul la rândul lui într-o Gaia, într-o planetă vie, într-un sistem care la rândul lui formează un metasistem. Există cărți, lucrări și chiar aparate experimentale, probleme legate de unde scalare, de propagarea unde scalare, de arme psihotronice pe unde scalare, care sunt, de fapt, multe afirmații, multe experiențe, o parte empirică, o parte teoretică, dar care își caută acum, în niște centre de cercetare exploratorie, pe cei care sunt capabili să le rafineze. Einstein a făcut o afirmație interesantă, la un moment dat, apropo de faptul că lumina nu se schimbă, se propagă linie dreaptă, spațiul se curbează, dar până nu a venit Eddington să vedem ce experimental nu a fost realizată. Deci, cu atât de, noi suntem acum, într-adevăr, ochii mici, se proiectează lucruri extraordinare, începem să avem și o reflexie, o fel de oglindă care reflectă și filtrează din ce mai profund niște lucruri care sunt metafore, altele sunt descoperiri, altele sunt, cum să spun, elemente de bază într-o înțelegere mai profundă a realității. Există observația că putem, într-adevăr, suntem la apropierea unui mare salt și o bifurcație personală, pentru că, paradoxal, se pare că în această etapă nu se pune problema de salt într-o altă dimensiune ca al cărăreți al unei mase, ci unui personaj, adică a individului eului. Deci, omenirea are omenire, probabil că va merge. Problema e ce facem noi ca persoană și cum reușim să ne asumăm într-o realitate așa de difuză, de dinamică, propria noastră soartă. Nu mergând pe o medie, nu mergând pe ceea ce ni se bagă în matrix, între ghilimele, prin mass media, ci printr-o asumare, prin înțelegere. Această problemă, într-adevăr, de salt este personal. Și asta ar fi problema. E momentul în care să dăm la o parte tot ce a spus profesor, partea asta de latură de gânduri negative, să nu uităm că și în Biblie se spune să nu păcătuiești cu fapta, cu vorba și cu gândul. Sunt trei nivele extrem, niveluri extrem de interesante. Fapta o poți crea ușor. Vorba e mai complicată. Dacă arunci o șopârliță într-un mediu social, efectele sunt mai mari. Probabil gândul nu se poate opri, nu știm să ecranăm și efectele pot fi foarte mari pentru că de tip informațional. Și începem să avem și cu ce să o verificăm. Din păcate, cum spuneam la început, sigur că noi avem explosiv de multe teme de studiu. Din păcate, resursa la masterate, doctorate, licențe, este nefolosită. Temele de masterat, de doctorat sunt foarte... Sunt la un nivel extrem de jos, mecanicist. Deci hai să încercăm să ridicăm și să formizăm studenților noștri, nu temă la biologie, la biologie, ci la biologie o temă care să aibă nevoie pentru rezolvarea ei de o legătură dintre biologi, matematicieni, fizicieni. Toată lumea vrea să verifice, într-un fel sau altul, dacă și-a sușit partea de disciplină. E adevărat, dar tocmai noi ne arătăm că nu reușim să comunicăm interdisciplinar, multidisciplinar, transdisciplinar, pluridisciplinar, habar n-avem ce aia. E, asta ar trebui să facem cumva un upgrade al profesorul al, nu numai al sistemului social, că până să facem la Ministerul Corecție e complicată, dar măcar cu cei care suntem aici, să ne putem, acum îl cunoaștem pe domnul profesor direct, putem să accesăm direct în sus, sunt convins ca și mine, are o mare bucurie când cineva îi oferă o carte sau un material sau din contă, cere un sfat sau o direcție sau o temă. Deci am putea să comunicăm, să colaborăm pentru a ne filtra, pentru a învăța să lucrăm transdisciplinar, în sensul înțelegerii, și a valorifica potențialul acestei ochi al minții pe care românul, din punctul meu de vedere, în poziția sa, are șansa să o împine mai natural, să facă puntea corpului calos între cele două emisfere și să dea omului o viziune întreagă între emoțional și stimul. După părerea mea, e singura șansă a românilor în domenii în care nu se întâmplă mulți bani.
Vă rog frumos microfonul ca să se poată înregistra. Singura șansă este aceasta în care nu trebuie mulți bani și multă de a exploata niște lucruri care sunt cu rezultate foarte bune, fără investiții foarte mari și fără organizații, fără instituții, fără că altfel, dar în general să știți că lumea n-a mers înainte prin instituții. Au fost niște oameni care au dus lumea înainte, Kuhn, Thomas Kuhn, vorbea revoluțiile științifice, se fac în afara facultății, în afara. Nici acum, să știți că în cărți se scrie de la... Vine unul din afară și va demonstra că e cu totul altfel. Păi, genetica reprezintă, după câte ați înțeles lucru foarte clar, ce au căutat și ce au găsit. Și au băgat bani mulți, rezultatele nu sunt pe măsura așteptărilor. Noi suntem chiar mai departe cu substratul genetic al bolilor decât eram acum. Atunci credeam că e o genă, e bine, acum știm precis că nu e o genă. Sunt 200 de gene candidat pentru diabet, deocamdată. 800 pentru schizofrenie. Genele BRCA1 și BRCA2 pot să sufere fiecare câte 700-800 de mutații. Gena lui doamnă, de cancerul de sân al lui doamna Popescu nu seamănă deloc cu al lui doamna Strânescu. Are altă mutație. Altă. Și vă dați seama. E o complexitate întovărășită de o variabilitate uluitoare. Dar asta poate fi stăpânită, cum să zic eu, cu o intuiție, cu un aparat care nu cred că e imposibil. A schimba puțin, a nu merge pe calea tehnologizării pe care nu avem acces, la o cale care mie îmi place foarte mult. Adler, știți ce spune Adler? Ca să închei eu de tot. Adler spune așa, că medicina fără teorie e oarbă și fără practică e ciungă. La ora asta, medicina mondială e oarbă. Noi nu avem o teorie unificatoare. Sunt tot felul. Nu mai vorbesc de faptul că se confundă cauza cu coincidența. 10 nici n-au fumat și n-au făcut bătături. Ai udeală. E adevărat. Deci nu fumați ca să nu aveți bătături. Și astfel de lucruri se fac foarte frecvent. Am citit astăzi chiar un articol undeva în care se scria alimentația, vreo 70 de lucrări care ziceau că laptele e bun, vreo 100 care ziceau că laptele e rău. E o harabură totală, domnule. Și până la urmă știți de unde derivă comportamentul meu? Mă rog, mie îmi place laptele. Știți ce cred eu? Că e bine? Dă-i organismului ce îi place, domnule. În cantitate rezonabilă. Și lasă un albii de cercetare și de... Pentru că e o nebunie. E o nebunie, nu pot să... Mai ales că există acei cercetători, britanici, care știți că au devenit celebri din alte puncte de vedere. Îmi cer scuze, mai vreau să pun și o întrebare. A spus că gena care a provocat cancerul doamnei Popescu nu seamănă cu gena care a provocat... Mutația. Gena e identică, dar mutația... Și atunci eu întreb, nu-i din cauza informației, informație care vine de la creier, informație dată de gândul persoanei Popescu. Auziți, dumneavoastră, vreți să mă faceți să mor. Eu am spus că atunci voi muri când astea vor fi spuse. Evident, păi mutația e modificarea unei informații. Că ea vine de la creier, am putea discuta altă dată această problemă. Cred că da. Mulțumesc frumos. Cred că vine de la creier. Eu așa cred. Dar vedeți, nu se pot lămuri. Sunt lucruri atât de... Știința înseamnă repetabilitate. Te uiți la cineva din spate și el întoarce fața. Dar nu poți repeta de când vrei tu aceasta. Prima dată nu vi s-a întâmplat? Dar nu se întâmplă cu regularitate. Deci, problema, eu cred că gândurile mele pot influența ADN-ul. Rușii au și făcut astfel de experimente. ADN-ul nostru e mult mai lucrativ decât credem. Noi credeam că e mort acolo. Nu. El lucrează. În momentul când eu mănânc lapte, dacă nu mănânc lapte,
ADN-ul meu nu mai sintetizează lactază, că n-are de ce. În momentul peste un an, când mănânc lapte, el e informat și începe să facă lactază. E un joc, e o poveste care nu e așa cum credeam eu că vine, sau cum credeam noi că vine, genetica are un program. Francezii, e o revistă, Science et Avenir, care are pe copertă, avea anul trecut, ereditate fără gene. Iar un cupic arăta, continuând lucrările lui Monod, că nu se mai poate vorbi de un program genetic. Că totul e un joc. Nu e un program bine stabilit. Dumnezeu ne-a dat o libertate. Depinde cum o folosim. Noi suntem victimele propriilor noastre activități. Gândim rău. Eu gândesc rău despre domnul doctor. ADN-ul meu va suferi ceva undeva. Și fac cancer unde. Nu pot stabili. Noi da, dăm, demonstrează. Nu pot, domnule. Deocamdată nu pot. Vorba e să crezi într-un anumit domeniu care e mai subtil. Eu cred că există un domeniu mai subtil decât cel pe care noi îl cercetăm azi. Și avem doi poli informaționali. Un pol genetic și un pol cerebral. Și ăștia amândoi funcționează de o manieră absolut uluitor de frumoasă. Ei stabilesc personalitatea noastră. Că noi nu discutăm suficient nici despre personalitate. Cum vă numiți? Popescu? Popescu Vasile, câți ani? 78 de ani. Ce înălțime are? Ce fă injecția cutare? Ce personalitate are? Dar nici nu mă interesează. Are importanță? Are. Dar nu mă interesează. Și atunci se vindecă, 50% se vindecă. Poate se vindecă și dacă nu le făceam nimic. Și atunci, toată povestea cum merge? Ce ar trebui să facem? E greu, că nu poți să spui că ăia n-au dreptate, care dau niște reguli. Dar nu poți să spui că sunt probabilistice, numai în 60% dau rezultate. Restul sunt 40% de victime colaterale care mor. Aia mor. Da? Asta e, așa a mers legea, așa se duce regulile. E un ghid. Ai de aplicat ghidul, a murit bolnavul să fie sănătos. N-ai aplicat ghidul, nu te laudă nimeni chiar dacă scapă bolnav. Dacă moare, te-a arestat. Și atunci ce fac? Aplică ghidul. Care așa le spunea, aplică-i legea. Și aplicau ea, adică îi trăgeau o bătaie. Deci, problemele sunt mult mai subtile, mult mai complicate, nu pot fi discutate foarte repede și foarte clar. La ele putem ajunge din discuții extrem de delungate, fine, delicate și cu multe cunoștințe la bază. Ce a spus dumneavoastră, eu cred că e perfect adevărat. Și cred că aș putea să vă aduc și există acum pe piață o carte, are o inimă pe ea, cu bunătate. A citit-o? Nu. Bunătatea, comportamentul bun pentru inimă, care secretă comportamentul nostru de compasiune. De compasiune, secretă oxitocină, care influențează ADN-ul. Chiar sunt lucrări acolo, de acest fel. Și noi facem un test, testul genetic e atât de valabil acum, încât în momentul când ți l-ai făcut, cu 100 de euro poți să-l faci. Trebuie să mergi nu la medic, ci la psiholog. Să te lămurească, să fii liniștit. Pentru că nu există un genom perfect. Nu există. N-ai cu cine îl compara. Acum este un studiu, primele 1000 de genome, un studiu primele 10.000. Și acolo vor stabili 10.000 de genome, uite, astea s-au apropiat de perfecțiune, dar nu se va realiza niciodată. Că există o gamă de înălțime și de grosime și de greutate. Păi, rinichiul dumneavoastră nu se potrivește cu al meu. Nici al lui, foarte rar se potrivesc perfect. De obicei se potrivesc cât de cât. Se potrivesc numai dacă le dai injecții ca să inhibi apărarea imunitară, cu greu. Asta înseamnă că fiecare om e un caz particular. Pe care se vorbește de personalizare. Vergulescu, care lucrează la Hopkins, un român care a descris transcriptomul, o foarte mare descoperire, a făcut acum un studiu de personalizare a cancerului. E un succes, dar destul de mic. De ce? El compară genomul celulei canceroase cu genomul normal, din salivă sau de oriunde, da?
și vede în ce măsură ăla a diferit, se diferă. Și zice că asta ar fi diferența dintre mine și cancer. E o personalizare care nu știu la ce ar folosi, că noi avem două medicamente. Ai, n-ai, și avem milioane de femei care au cancer de sân sau cancer de stomac. E un mare progres, e o idee. E. Da, ideea e că se chinuie să personalizeze. Să știe că eu, care în momentul când m-am dus la spital, mi-au dat o pijama, mi-au desfințat numele, mi-au dat un număr și m-au desfințat ca personalitate, să știe că eu sunt totuși un om. Și vă repet, în America se folosește cuvântul sine, mai mult decât eu și așa, și personalitatea. Fiecare om e o personalitate, el are particularități, frumusețile lui, ciudățeniile lui. Al trata, al depersonaliza, e prima pedeapsă care o aplică. Și de aici până la deces, l-ai desfințat ca personalitate, poate să dispară dacă vrea el și el va vrea, văzând că nu mai e ce a fost, și ca fizic. Credeți că e normal? La noi în țară se spune, aveți cancer și vei mai trăi 12 zile și 5 ore. Și americanii exportă medicamente anticanceroase în Japonia și n-au voie să scrie pe ele că sunt anticanceroase. Ca să nu știe bolnavul din Japonia că are cancer. Ori noi m-am cetat una, lasă-l, domne, să moare liniștit, lasă-l să-și facă la notariat, lasă-l, domne, cu notariatul. De ce nu-i spui lui ăla care are o fractură să ducă la notariat? Lasă-l până în pace. Și sigur că omul care are cancer și are o boală incurabilă, ce să zică? Ce poate el să zică în astfel de situații? Nu? Am avut un coleg de-al nostru care a avut cancer de pancreas și a avut o hemipareză a piciorului ca o complicație la terapia anticanceroasă, citostatică, și s-a dus nevasta să-i spună doctorului, domn doctor, uitați, are asta și cât timp mai trebuie să ia medicamentul? Păi și zice, până moare. Păi ce crezi, că mai trăiește mult? Păi că zice, două luni, el a 3-5 ani. Totuși, că el avea o idee, era un coleg de-al nostru, zicea, atâta timp cât bolnavul vrea să trăiască, doctorul nu mai poate să-i facă nimic. Da. Deci vedeți cât de complicate sunt problemele. Și cheltuim bani absolut inutili, pe medicamente absolut inutile, care nici teoretic nu poate să dea rezultat, deoarece cancerul dumneavoastră nu se potrivește deloc cu cancerul meu, luăm același medicament, că nici n-avem altul. Și atunci, de ce să personalizeze? Până la urmă, mai bine ne mângâiem amândoi, mai bine ne compasionăm amândoi, mai bine îl mângâiați pe bolnav, mai bine spuneți, în America, susținerea psihosocială a pacientului rezolvă mai mult decât anticanceroasă. Ce mai vrei, domnule? Ce să vreau? Și se cheltuie mulți bani. Sunt cele mai scumpe medicamente cu rezultate slabe. Da, asta e. Noi cred că ar trebui să discutăm lucrurile la nivelul cel mai înalt și lipsit de prejudecăți posibil. Dacă vrem să înțelegem ceva, să nu excludem nimic din discuție, să nu vorbim chiar tâmpenii, pornind de la o minimă rigurozitate, orice este posibil. Și spiritualitatea este cea mai posibilă și accesibilă treabă. Că până la urmă vorbim de îngrijiri paliative. Cum să-l freci, cum să-i dai. Dar o vorbă bună. Nimeni nu vorbește. Avem atâtea cărți de... Cum să... Zice, cum să-i transmiți o veste rea. Da, fă, Dumnezeu, de veste. Cum să-l mângâi pe ăla. Că nu toți au puterea, dar în sfârșit. Eu vă spun toate astea, nu ca să vă dau eu, să vezi dumneavoastră ce părere aveți. Pentru că pe mine m-ar interesa, nu? Ce vreți să aflați dumneavoastră? Ce părere aveți dumneavoastră de prostiile care le-am spus eu? Pentru că asta e foarte important. E mult mai important ce părere are bolnavul despre mine decât ce părere am eu despre mine.
Și noi, în general, ne lăudăm, ne împopoțănăm cu timpul și cu rezultate și cu memoare. Consider că a fost o seară absolut de excepție. Îi mulțumesc mult, domnului profesor, pentru această seară. Cred că îi putem mulțumi împreună și să ne auzim cu bine de fiecare dată. De asemenea, conform celor invitației permanente, din păcate, reacția încă se lasă așteptată. Materialele există, sunt pe internet și admit și discuții, întrebări. Acolo sunt sute de ore de înregistrare la cafenea cu personalități foarte diverse și foarte deosebite. Ar trebui vorbit mai mult. Haide să și interacționăm. S-au focusat, de exemplu, pe spiritualitate. S-au focusat pe lucruri care spuneam că fiecare să afle. Încă o dată. De exemplu, tot ce am discutat noi aici e o poveste care n-a vorbit nimic despre programele creierului. Creierul n-a evoluat în ultimii 10.000 de ani deloc decât prin programe. E același calculator de acum 10.000 de ani cu alte programe. El nu s-a schimbat deloc din vedere biologic în ultimii 10 ani. Ori comparat cu unul de acum 10.000 de ani, noi suntem mult deosebiți, nu? Și toate astea trebuie luate în discuție. Câte programe? Ce programe? Cum? Care? Piaget și Chomsky chiar creiară o altă dihotomie, dacă programele acestea sunt descoperite sau inventate, dacă noi le formăm sau le, între ghilimele, importăm. Părerea mea este că un elev, exagerez puțin, învață mai mult din viață decât de la școală. De pe coridoare și învață și lucruri rele. El învață mult mai multe. Alea de la școală le și uită. El învață lucrurile, învață spontan prin neuronii în oglindă, el vede, face, mult mai simplu. Dacă eu îmi cumpăr un telefon mobil până citesc eu cartea aia, mă apucă noaptea și dacă mi-a arătat dumneavoastră în două minute, învăț să umblu cu el. Ori asta el învață rapid în societate și învață și lucruri rele. Deocamdată nu ne putem lăuda cu modele. Ori da? Ok. Deci, vă așteptăm lunea viitoare, vom transmite informația ca de obicei pe internet. Tema va fi și pe pagina Centrului de Studii Complexe, pagina de Facebook și pe pagina noastră. Oricând, așteptăm și propuneri din partea noastră vis-a-vis de persoane. Sperăm să te avem și pe tine cât mai repede să ne preziți. Toate depinde de tine acum. Așa că, în concluzie, vă așteptăm în continuare toate cele bune. Și noi am făcut o rostință pe sănătatea.
Auziți, noi putem să facem.